Bună ziua! 1 martie 2021. După o negociere eșuată cu echipele de intervenție, Gheorghe Moroșan, un bărbat în vârstă de 65 de ani, a sechestrat și ucis doi muncitori de la Kim Complex Onești, Dan Pătatu, în vârstă de 55 de ani, și Silviu Iștoan, în vârstă de 38 de ani. Cele două victime făceau reparații la un apartament care îi aparținuse criminalului și care acum se afla în proprietatea Kim Complex în urma unei executări silite. Inspectoratul Teritorial de Muncă Bacău a amendat cu 8.000 de lei firma la care lucrau bărbații uciși. Ancheta ITM a stabilit că salariații au fost trimiși acolo, fără ca deplasarea să fie consemnată într-un registru al societății angajatoare și că electricianul și lăcătușul mecanic nu erau instruiți corespunzător din punct de vedere al securității și sănătății în muncă. Firma a primit și 3 avertismente. De asemenea, în urma tragediei, șefii poliției județene și ai poliției Onești au fost destituiți. Pe 8 martie 2021, la o săptămână de la comiterea crimelor, Gheorghe Moroșan a fost acuzat oficial de omor calificat de procurorii parchetului de pe lângă Tribunalul Bacău. Și soția lui Gheorghe Moroșan a fost arestată preventiv pentru complicitate la lipsire de libertate. Potrivit actului de inculpare, Gheorghe Moroșan și soția acestuia au fost anunțați pe 1 martie de o persoană că în fostul lor apartament se efectuează lucrări de renovare. Cei doi soți au plecat de la domiciliul lor din localitatea Bogdănești cu intenția de a se răzbuna și de a atrage atenția asupra cauzei lor, vizând situația juridică a acestui imobil, susțin procurorii. Și, citez, cei doi inculpați au știut de la bun început modalitatea în care aveau să acționeze și pentru a fi siguri de reușita lor, înainte de a pleca de la domiciliu, inculpatul a luat asupra sa un cuțit, dar și spray-uri iritante lacrimogene pentru a înfrânge rezistența persoanelor aflate în apartament, se arată în rechizitoriu. Citesc din nou, înainte de a ajunge la locația menționată, inculpatul Gheorghe Moroșan s-a deplasat la un magazin din municipiul Onești, de unde în intervalul orar 11 și 26 de minute, 11 și 29 de minute, a achiziționat 10 coliere autoblocante de culoare neagră cu dimensiunea de 50 de centimetri fiecare, pe care avea să le folosească ulterior la imobilizarea victimelor. De asemenea, la plecarea de la domiciliul din Bogdănești, inculpatul a luat asupra sa un cuțit, iar după săvârșirea faptei reținute în sarcina sa, s-a constatat că în hanoracul cu care a fost îmbrăcat avea și 2 recipiente spray piper. Ajuns la locul faptei, inculpatul Gheorghe Moroșan a pătruns în interiorul fostului său apartament pe ușa care nu era asigurată, în apartament aflându-se în acel moment victimele Dan Pătatu și Silviu Iștoan, angajați ai societății comerciale Kim Complex S.A., care executau reparații la instalația electrică. Imediat ce a intrat în apartament, Gheorghe Moroșan i-a pus pe cei 2 muncitori să se întindă pe podea, amenințându-i cu cuțitul, iar aceștia s-au conformat, întrucât erau legați cu mâinile la spate. Citez, fiind înarmat cu un cuțit, inculpatul Gheorghe Moroșan i-a amenințat pe cei 2 muncitori aflați în imobil și a reușit să le lege mâinile cu clemele din plastic achiziționate cu puțin timp în urmă, lipsindu-i de libertate în mod ilegal. Inculpatul Gheorghe Moroșan a încuiat ușa de acces în apartament folosind cheile ce se aflau în ială, iar ulterior a trecut la punerea în aplicare a planului său, precizează parchetul de pe lângă Tribunalul Bacău. Gheorghe Moroșan a condus victimele într-unul dintre balcoanele locuinței și timp de mai multe ore a purtat negocieri cu organele de poliție direcționate la locul evenimentelor, având asupra sa cuțitul și amenințând că îi va ucide pe cei 2 dacă nu îi sunt îndeplinite toate solicitările. După 5 ore de agitație continuă, timp în care Gheorghe Moroșan a vorbit la telefon aproape continuu cu polițiștii, dar și cu soția lui, care se afla la fața locului și care în tot acest timp i-a dat soțului său detalii despre poziționarea forțelor de ordine trimise la fața locului, agresorul părea că s-a calmat. În tot acest timp, soția agresorului a susținut acțiunile acestuia. Citez, Moroșan Aurelea, atenție, Aurelea, nu Aurelia, că în mod cert se vor găsi unii care vor sări să mă corecteze în comentarii. Așadar, Moroșan Aurelea
refuza categoric orice colaborare cu organele de poliție, manifesta o atitudine de mândrie față de comportamentul soțului, nu părea să aibă nicio remușcare și chiar spunea că nu o interesează dacă vor muri oameni nevinovați, să moară toți, că și ei au pierdut apartamentul. Rețin procurorii în rechizitoriu. Conform rechizitoriului întocmit de procurori în cauză, încă dinainte de a ajunge la apartament, criminalul i-a cerut soției sale să ia legătura cu o televiziune locală, lucru pe care aceasta l-a și făcut, dar și să transmită live pe Facebook, ceea ce se va întâmpla după ce îi va lua ostatici pe cei doi muncitori. La aproximativ un sfert de oră de la intrarea în apartament, Moroșan a dat un prim apel la 112, în care s-a prezentat, a dat adresa locației unde se afla și a cerut să vorbească cu ministrul Justiției și cu cel de interne. Pe parcursul apelului la 112, Moroșan a amenințat clar că le ia gâtul ca la broaște celor doi muncitori dacă doleanțele nu îi sunt îndeplinite în decurs de 2 ore. Citez: să-mi vină în fața apartamentului să stea de vorbă cu mine, dar până nu vine ministrul Justiției, ministrul de interne, nu aveți nicio șansă. În 2 ore îi omor. Vă uitați cum îi omor, îi spunea Gheorghe Moroșan operatoarei la 112 în timpul primului apel dat la ora 11:47. Așadar, în timpul negocierilor purtate cu oficialii ai poliției, agresorul a cerut să discute telefonic cu ministrul Justiției, cu cel de interne, dar și cu un reprezentant al Chim Complex Borzești, firmă care i-a executat silit apartamentul din cauza unei lipse în gestiune a soției sale. La un moment dat, Gheorghe Moroșan a solicitat suma de 300.000 de euro. Un al doilea apel dat de agresor la 112 arată că acesta cere din nou intervenția unuia dintre cei doi miniștri, iar când îi se spune că distanța este mult prea lungă, el susține că ministrul poate veni cu racheta. În timpul acelui apel, dispetcherul de la poliție reușește să vorbească pentru scurt timp cu unul dintre cei doi muncitori luați ostatici, căruia reprezentantul autorităților îi transmite următoarele, citez: rugămintea mea este în felul următor, să încercați să liniștiți dumneavoastră. Vă liniștiți, o să ajungă și colegii mei să căutăm o soluție să îl rezolvăm pe domnul, da? Am încheiat citatul. Să liniștiți dumneavoastră. Ok. Aproximativ 2 ore mai târziu, Gheorghe Moroșan a dat un al treilea apel la 112, în care a cerut din nou să discute cu ministrul Justiției sau cu cel de interne. Citez: ca să fie treaba bună, mie îmi dați la telefon ministrul să intre în direct prin televiziune. Dacă nu intră, neinteligibil, nu mă interesează de programul lor. Dacă nu iese, eu omor aceste 2 persoane și le arunc. Sunt la etajul 3. Le arunc jos. Mie îmi dați la București, că dacă nu, imediat îi aveți morți. Acum repede îi aveți. Aveți morți aici. Mă doare în cur. În seara asta îți la pușcărie și gata, la revedere, îi spune Moroșan dispetcherului de la poliție în cadrul celui de-al treilea apel la 112. Și, citez: vă las aici 2 morți frumușel și cine o să fie vinovat o să dea cu subsemnatul, i-a mai spus Gheorghe Moroșan dispetcherului. Când vecina, prietenă de familie cu soții Moroșan, i-a anunțat pe aceștia despre faptul că în fostul lor apartament se fac lucrări de renovare, soții Moroșan i-au cerut acesteia să facă rost de numărul de telefon al unei televiziuni, pe care să o anunțe despre ce urmează să se întâmple. Soția a făcut acest lucru, însă reporterul unei televiziuni locale a ignorat apelul, crezând că este o glumă a unor colegi. La un moment dat, un jurnalist local care avea cameră profesională de filmat a fost de acord la solicitarea poliției să realizeze un interviu cu Moroșan la câteva ore de la momentul în care acesta îi luase ostatici pe muncitori. Citez: martorul a fost de acord să realizeze un interviu cu inculpatul pentru ca acesta să își exprime nemulțumirile, motiv pentru care s-a prezentat pe trotuarul din fața balconului cu echipamentul de înregistrare și a primit indicații de la polițistul negociator cu privire la modalitatea în care urma să discute cu inculpatul, cerându-i se în mod expres să regizeze interviul și să nu filmeze, rețin procurorii în rechizitoriu. Martorii
au declarat anchetatorilor că la un moment dat au văzut cum unul dintre muncitorii sechestrați l-a atacat pe Gheorghe Moroșan, care era în acel moment aplecat peste pervaz și vorbea cu jurnalistul. Omul a crezut că poate profita de secundele de neatenție și chiar legat cu mâinile la spate îl poate doborî cumva. L-a lovit cu genunchiul în spate, însă lovitura n-a făcut altceva decât să declanșeze măcelul. Moroșan s-a întors brusc și a început să lovească haotic cu cuțitul cu lama de 20 de centimetri. Unul dintre muncitori s-a prăbușit în sufragerie, iar cel de-al doilea în camera mică, unde încercase să se refugieze fără succes. Citez: în jurul orei 17, în timp ce inculpatul Gheorghe Moroșan se afla în continuare în balcon, în partea stângă a acestuia aflându-se victima Dan Pătatu, iar în partea dreaptă victima Silviu Iștoan, ca urmare a unui gest de apărare efectuat de Dan Pătatu, care l-a lovit cu piciorul pe inculpat, Gheorghe Moroșan a început să îi agreseze pe cei doi cu arma albă avută asupra sa cu lungimea lamei de 27 de centimetri. După prima lovitură aplicată victimei Dan Pătatu în interiorul balconului, acesta, victima Silviu Iștoan și inculpatul Gheorghe Moroșan au părăsit balconul, iar în interiorul apartamentului, inculpatul a continuat să lovească în mod repetat cele două victime cu acel cuțit. La fața locului se aflau la acel moment echipaje ale Serviciului pentru Acțiuni Speciale din cadrul IPJ Bacău, iar când s-a constatat că inculpatul Gheorghe Moroșan a început să agreseze persoanele private de libertate, au intervenit prin spargerea ușii de acces în imobil. În acele împrejurări au fost executate mai multe focuri de armă asupra inculpatului Gheorghe Moroșan în vederea înlăturării stării de pericol, la momentul intervenției, inculpatul având în continuare cuțitul în mână, mai arată procurorii. Ambele victime, Dan Pătatu și Silviu Iștoan, au fost găsite în viață de către polițiști, dar agonizând. Unul dintre ei a fost declarat decedat în apartament de către echipajul SMURD, după ce s-a încercat resuscitarea, iar cel de-al doilea a murit la spital. Conform sursei citate, una dintre victime a apucat să spună: m-a hăcuit, dezleagă-mă. La scurt timp, după ce a fost preluat de un echipaj de la ambulanță, a murit. A doua victimă a apucat să spună: m-a tăiat și a intrat în stop cardio-respirator la fața locului. Și nu a mai putut fi salvat. După pătrunderea în forță a echipelor de la SAS, cu potignelile de rigoare despre care s-a discutat intens la momentul respectiv, Gheorghe Moroșan a fost împușcat în zona picioarelor pentru a putea fi încătușat. Rănit, a fost transportat la spital, unde i s-au acordat îngrijiri. Supravegheat video și audio la spital, Gheorghe Moroșan nu manifestă remușcări față de urmările faptelor comise și chiar are regrete că nu a omorât persoanele pe care le crede vinovate de pierderea pe nedrept a dreptului de proprietate asupra apartamentului. Citez: îi promit comandantului de la Onești că tot îl găuresc. Îl găuresc. Nu o să știe când o să dau drumul la 2-3 grenăzi defensive lângă el. Habar n-o să aibă. Nici el n-are scăpare. Chit că mor, da, îi arăt eu cum se moare în moarte crâncenă. Îi arăt eu la comandant cum se lucrează. Am fost eu prost. Nu trebuia să omor omul acela nevinovat. Eu pe el trebuia să-l omor. Nu mi-am dat seama că vine acolo. Dacă îmi dădeam seama, luam 2-3 grenăzi defensive, smulgeam la toate cuiele și le aruncam jos, de la balcon. De la 3 n-avea nicio șansă de scăpare. Promit că pe comandantul ăla îl omor. Pe el și pe copiii lui și pe nevastă sa. Îi spune Gheorghe Moroșan în spital unui anchetator, conform înregistrărilor depuse la dosar. Într-o altă discuție din spital, el îi spune polițistului că cineva de la forțele de ordine i-a făcut semn muncitorului să îl lovească, că ei sparg ușa, și susține că i-au sărit dracii când l-a lovit. Când și-a revenit, polițiștii au mers să îl ia la declarații, pe
pe parcursul declarațiilor, și-a recunoscut fapta și a spus că îi pare rău că a ucis 2 oameni nevinovați. Gheorghe Moroșan și-a schimbat radical poziția însă în instanță. A recunoscut că a sechestrat muncitorii, dar nu și că i-a omorât. Criminalul a insistat că cei 2 bărbați au fost doborâți de gloanțele polițiștilor care au pătruns în apartament în forță și că el a folosit cuțitul doar să îi atingă și să îi zgârie. Rezultatele necropsiei au dovedit însă că cei 2 muncitori au murit înjunghiați, nu împușcați. Legiștii au identificat câteva urme de arsuri pe pieptul uneia dintre victime, care ar putea proveni de la bilele care au ricoșat. Polițiștii au folosit inițial armă neletală cu bile, dar aceste răni au fost superficiale și nu ar fi putut produce decesul, au concluzionat medicii. Gheorghe Moroșan nu a vrut să dea declarație scrisă în acest dosar. În octombrie 2022, Tribunalul Bacău a decis condamnarea lui Gheorghe Moroșan la 30 de ani de închisoare pentru omor calificat, la 10 ani de închisoare pentru 2 infracțiuni de lipsire de libertate în mod ilegal, la 2 ani de închisoare pentru tulburarea ordinii și liniștii publice. Instanța a decis contopirea pedepselor și aplicarea pedepsei cea mai grea, de 30 de ani de închisoare, la care a adăugat un spor de 1/3 din celelalte pedepse. Astfel a rezultat o pedeapsă de 37 de ani și 4 luni de închisoare. Tribunalul Bacău a mai hotărât să reducă pedeapsa aplicată lui Gheorghe Moroșan la maximum prevăzut de lege, respectiv 30 de ani de închisoare. De asemenea, soția sa, Aurelia Moroșan, a fost condamnată la 12 ani de închisoare pentru 2 infracțiuni de complicitate la lipsire de libertate în mod ilegal. Curtea de apel Bacău, cea care a pronunțat hotărârea definitivă în caz, a menținut decizia inițială a Tribunalului Bacău. Instanța l-a obligat de asemenea pe criminal la plata unor despăgubiri în valoare de 2 milioane de euro. Judecătorii din Bacău nu au putut să îl condamne pe Gheorghe Moroșan la închisoare pe viață pentru că bărbatul avea la acel moment peste 65 de ani. Agresorul are 8 clase și școală profesională de maestru mecanic de locomotivă. Are antecedente penale și suferă de tulburare de personalitate de tip antisocial, scriu procurorii în rechizitoriu. Gheorghe Moroșan are 4 condamnări la activ în anii 1987, 1991, 1992 și 2010, ultima fiind în Italia pentru conducere sub influența băuturilor alcoolice sau a stupefiantelor. Ce cred eu despre această tragedie? Este o speță deosebit de complicată. De ce? Pentru că este foarte important, este cheie această informație. Este foarte important de știut în ce condiții acest om și-a pierdut apartamentul, în ce condiții a fost executat silit. Dacă a fost executat silit pe bună dreptate, atunci nu este nimic de discutat. Dacă însă este discutabil modul în care a fost executat silit, dacă este discutabilă decizia instanței, atunci lucrurile se complică. Modul dezastruos în care acționează justiția din România îi determină pe români să nu mai aibă încredere în această instituție. Și asta îi determină pe unii să încerce să își facă dreptate singuri. Asta este ceea ce s-a întâmplat în acest caz. Repet, nu știm în ce condiții și-a pierdut apartamentul. Dacă acest lucru s-a întâmplat în mod legal și dacă instanța a avut dreptate în a lua această decizie, atunci este o nenorocire fără margini ce s-a întâmplat în acest caz. Dacă lucrurile sunt însă discutabile, atunci omul poate a ajuns într-o stare de disperare și a încercat să facă ceva pe cont propriu,
Sigur că nu se justifică acțiunile sale. Sigur că în niciun caz nu se justifică această crimă. Pentru că, în primul rând, a luat viața a 2 oameni complet nevinovați. Cei 2 muncitori nu erau în niciun fel implicați în pierderea apartamentului de către criminali. Acești oameni veniseră acolo să-și facă treaba, pentru care fuseseră trimiși de firmă. Sigur că nu se justifică nenorocirea pe care a făcut-o. Însă, modul îngrozitor și sfidător în care acționează în ultimul timp justiția din România poate avea astfel de consecințe, pentru că îi aduce pe oameni la disperare. Da. Atât de la mine pentru acum. Vă mulțumesc din suflet tuturor acelora dintre dumneavoastră care ați înțeles că sunt deosebit de importante pentru algoritmul YouTube comentariile și care, atunci când nu aveți nimic de spus sau nu vreți să spuneți nimic în legătură cu cazul prezentat în clip, lăsați în comentarii un cuvânt oarecare sau un emoticon sau un salut. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc de asemenea din suflet tuturor acelora dintre dumneavoastră care vă abonați. Este foarte important să vă abonați și să apăsați pe clopoțel. Atât de la mine pentru acum. Ne vedem mâine la ora 7. La revedere!